Procesul de șlefuire cu benzile abrazive pe uscat s-a încheiat până la 600. De la 600 încolo începe procesul umed. Pentru că, după cum vezi, el a ajuns la o densitate destul de apropiată de final, da? Cum e un pic stropit, imediat trece către claritate, care ulterior se va transforma, după polișare, se va transforma în ceva crystal clear, adică foarte transparent.